Ia uitați-i pe ăștia mici. Deci copilul stă în brațe, iar câinii sunt în cărucior. Ce ți-ai luat, Iasmin, aici? Nu știu, dar arată delicious. Dar încă o dată, e ceva târg super tradițional, adică uite-te și tu la ei cum... Super, ce bijuterie au. Da, și cum sunt îmbrăcați și cum ce vânt pe aici. Uitați-vă cât de cool sunt desenele de pe această clădire, care, o să fiți surprins sau nu, arată foarte bine ce am comandat aici. Foarte, foarte bine, are și o frunză de urzică în mijloc. Astăzi, fiind ziua cu piețele, am ajuns și la Nakamise Shopping Street, o altă stradă. Bună dimineața, oameni buni și frumoși! Ne-am început ziua în Amayoko Shopping Street, o străduță de shopping, de cumpărături, după cum îi spune și numele, din Tokyo. E ultima noastră zi aici, ne întristează fabulos de tare acest lucru, dar am zis totuși să venim să mai simțim vibe-ul local. Sunteți pe canalul Un An cu un Ghiozdan, Alex alături de Iasmin, eu deocamdată sunt în spatele camerei, dar o să mă vedeți și pe în curând dacă nu m-ați văzut până acum. Eu te-am găsit aici și ceva zone de mâncat și la niște prețuri fabulos de bune. Adică sunt niște boluri în acestea cu sushi, cu sashimi, destul de mari, după cum se vede, că noi așa ne uităm la poză și ne uităm la oamenii în farfurii. 250. Da, și deci prețuri fabulos de bune aici. Dacă aveți poftă de pește, noi nu ne-am putut face pofta asta în piața de pește, culmea, unde erau costurile mult mai mari. În schimb aici 650, 800 maxim, 550, bolurile acestea chiar merită banii și noi vă recomandăm să veniți aici pentru că e o piață așa mai ieftină din câte am zărit-o până acum. O să ne continuăm periplul. Și fructele sunt mai ieftine aici. Și fructele, nu? Dar ce frumos ai găsit tu piața asta, mă iubito. Cum te descurci tu să găsești așa numai locuri? De pe Google, nu? Foarte bune prețurile de aici, foarte frumoasă piața. Ne dă așa un aspect oarecum de o piața obor, cu blugi, cu geci, cu chestii variate, cu mâncare, cu câte o mic, câte o bere. Haine, exact. Am văzut și crose de golf. Uite, haine vrac, vezi că poate ne pregătim pentru ceea ce urmează. O să plecăm într-o nouă țară mâine, evident. O țară în care ne așteaptă destul de mult frig. O să mergem mai întâi pe o insulă foarte micuță, care, din câte am înțeles, este asemănată și comparată cu Islanda. Am încheiat aici, v-am făcut un mic teaser, să vedem ce urmează. Sper că v-am curioși. Deci, Iasmin, cred că ar trebui să ne uităm la pulovere, la geci, la chestii în astea pe aici, așa, vrac. Să avem ce să mai aruncăm pe noi, la ce frig ne așteaptă pe acolo, vreo 10 grade, ci că ar fi, cu vânt. Maxim, cu vânt, cu ploaie, cu din alea. Hai să vedem. Nu sunt foarte ieftine? Ah, păcat. Aoleu, era păducă, domnul Din. N-avea nici mască. N-avea nici mască, era original. Găsim și gegi din acestea de tip de vânătoare, bocanci. Și Iasmin, n-avem noi loc prin bagaje, dar cred că ar fi fost o treabă să ne luăm câte puțini în fiecare de pe aici. Ce să facem acum? Asta e? Dar văd că e o piață și o zonă destul de mare. Nouă ni s-a părut că e micuță așa de la intrare, numai că înainte se vede că se desfășoară destul de bine. Aici se testează matcha. Matcha, da, ia uite, matcha pe toate rafturile. Noi suntem foarte îndrăgostiți de matcha deja. Suntem hooked, cum s-ar zice așa mai pe românește, de matcha. Și am cam înlocuit de multe ori cafeaua cu această băutură, pe care până acum în România nu prea o aveam atât de mult în meniul zilei, numai că acum deja a început să ne placă foarte, foarte mult. Prețurile sunt bune, Vito, la matcha? Ne studiem. Mai vedem, mai studiem. Deci e ceva desfășurat. Am ajuns exact la momentul oportun aici. Cred că acolo unde se vede acea poartă în zare este și capătul pieței. Mai vedem ce mai găsim până atunci pe aici. Câte lucruri interesante au într-o piață așa de micuță. Pe deasupra trece trenul, evident, pentru că aici la etajul 1, 2, 3 chiar al clădirilor trece trenul, e normal, adică asta înseamnă infrastructură, nu ne mai miră absolut nimic.
Uite acestea de pești. Fresh totul. Proaspăt, fresh. Uite, sunt very fresh. Alive. Uite ce le pune acolo, le aranjează domnul. Mișto, Marfa. Arigato, arigato. Domnul ne prezenta marfa așa cu tot ce avea. Asta cred că e coriandru. Da, coriandru mare și frumos, aspectos. Ouă, ia uite, ouă din astea țibilduite. Ei țin ouăle cum ne-am obișnuit. Ba, nu cred că astea sunt fierte deja sau ceva, vezi? Dar sunt fierte cu diverse arome, nu știu dacă vezi, sunt îngălbenite, sunt ceva e în neregulă cu ele. Deci avem de toate nebuniile, de toate genurile pe aici, parfumuri. Nu prea știm cât de autentice sunt din punct de vedere al brandului, dar ne place. Uite și în spate. Băi, Azmin a luat-o cu cântat aici, dacă tot s-a dat drumul la vizitare. Mâncărică din asta proaspăt făcut aici. Uite ouăle din astea, măi, Azmin, e ceva cu ele, că le-am văzut și mai în spate. Or fi din alea fierte, tăvălite prin urină de cal sau ce nebunie am mai auzit noi, că mai au la specialitățile chinezești, am auzit de niște nebunii care ne-au dat pe spate. Bravo, nu mai mâncăm azi. Ne-au întors stomacul pe dos numai când am auzit cum se numeau și ce erau. Gata, mi-am găsit geaca de frig, ia uite-o, mă dreaptă aici. Ceva băiețește, de băiețași. Oricum aici am o foarte mare problemă, am vrut să mergem la niște băi din acestea să vedem cum e la băile termale și am avut o foarte mare problemă că nu ne acceptă pe nicăieri fiind tatuați. Deci, și zici că suntem și mari tatuați, da, că avem mâini din alea. Adică deci dacă mă face să mă simt, știi, așa gangster. Da, Iasmin are un tatuaj de genul ăsta aici. Genul ăsta, știi? Ceva la picioruș și ceva pe umăr. Eu am ceva pe mână și cam asta e. Și nu ne-au primit, adică nu ne-au primit. Nu poți să ai acces, că ești din ganguri. Asta poate fi un pomelo. Cred, nu știu, emit o opinie. Dar și mai ciudat este mărul acesta, care cred că e măr. Deci e mare cam cât un pepene galben. Și merele acestea, care la fel sunt mari cât sunt, ca să spun așa, în ciudățenie de mare, adică ăsta e pepenele. Uite, foarte bună comparație, asta e pepenele, ăsta e măr. Deci e un pic mai mic decât un măr galben, decât un pepene galben, pardon. E imens. Iasmin are grijă de mine în timp ce pe ea o calcă mașina. Asta înseamnă să fii devotat, să ai mai multă grijă de partener decât de tine, dacă vă dați seama. Deci dacă ar fi să facem o definiție a iubirii, cam asta înseamnă. Ghiare de pui, urechi de porc și alte specialități pe care copite. Da, ce să zic, fugim rapid ca să nu ne apuce jalea. Pești, alge. Chiar ne place aici, chiar avem un feeling așa un pic mai extrem al Tokyo-ului, pentru că nu prea am găsit zonele acestea așa mai de tăvălire, să zic așa, de ale mâncărurilor. Aici sunt de toate nebunile la un loc. Nu, Iasmin, că e cam cea mai atipică zonă pe care am văzut-o până acum în Tokyo. În sensul că de obicei în tot orașul nu prea vedeai așa amestecătură. Mai mult tehnologie, mai mâncărică din asta clasică și așa mai departe. Aici zici că am ajuns... E un market tradițional, așa. Da, tradițional, dar tradițional combinat cu un pic de iz așa de Chinatown. Dar ce facem? Să ne întoarcem să mâncăm acolo la primul? Păi dacă te-a luat fomica, sigur că da. Sigur că da. Dar mie mi-e foame de 2 ori, doar nu știam dacă pot mânca la prima oră sashimi. Păi vedem, sigur. Hai să dăm o tură. Uite și pe aici mai au chestii de tip sashimi și așa. Da, deci Iasmin se axează întotdeauna pe principiul unde e lumea, acolo e de mâncat. Ceea ce face sens, e logic. Uite și aici mâncare thailandeză, am văzut steagul. Da, mare piață. Mare, uite, și shisha și încolo. Hai să ne întoarcem la mâncare, să nu ne pierdem. Ce e sigur, e sigur, eu așa zic.
Ce interesantă e zona asta de bifurcație în care încolo se vede o străduță, încolo se vede o străduță. Și arată așa foarte interesant, ca în viața aici, o bifurcație în care nu știi să-i stânga, să-i dreapta, nu știi încotro. Uitați-vă cât de cool sunt desenele de pe această clădire, care, o să fiți surprins sau nu, de fapt în interior este o sală de păcănele. Din câte am văzut, e o sală de jocuri de noroc. Ia să vedem, că va intra băiatul ăsta. Deci uitați de jucătorii, da? Deci nu au sticlă, probabil că vor avea vreo lege sau ceva, să nu fie ascunse ca la noi. Și se vede înăuntru, jucătorii bagă la păcănele acolo, grupa mare. Și toată clădirea asta, practic, este o clădire de jocuri de noroc. Nu știu exact care ar fi legislația, dar vedeți că sunt așa foarte childish prezentate. Iar gradul de adicție, din ce am înțeles, inclusiv în Japonia, e destul de ridicat. Noi am fost tentați să intrăm crezând că e o sală de jocuri din astea, pentru copii, să zic așa, pentru distracție, dar de fapt e pentru jocuri de noroc. Pe aceste străduțe s-a dat drumul deja la colinde, ai sesizat? Da? Da. Dar Ia ascultă. Aici, ajungem acolo sau nu? Da. Exact, mergem în față și facem stânga. Ce părere aveți despre cum arată jocurile de noroc la ei? Mie mi se pare că sunt foarte prezentate cumva așa inofensiv, dar ele clar aduc multe pierderi în rândul jucătorilor. Ai văzut cum arătau așa, cu desene, cu chestii? Sunt super adictivi oricum. Sunt super adictivi, exact. Și mai au o altă zonă de jocuri de genul acesta, în care sunt o tonă de aparățele, am mai filmat și în episoadele trecute. Care îi crede că sunt pentru copii, dar de fapt adulții din, adică pe la un 18-25 ceva de exact, teenagerii, să zicem așa. Și sunt din alea cu braț, din caracatiță, de tragi ursuleți și tot felul de alte chestii care sunt collectible în general. Însă, ce să zic, am avut o discuție întreagă cu Iasmin că dacă vrem să băgăm aici pur și simplu așa, ca o distracție de a vedea local ce se întâmplă, dar ele pe ansamblu sunt făcute să-ți toace banii, adică nu. Deci deocamdată n-am picat pradă ispitei. Uite ce funny e I Love Panda asta. Vezi ce drăguție, ce marketing are în spate? E foarte interesant. Da, și skate-uri, tot felul de zăpăceni. Dar chiar sunt foarte cool. Bine, aș vrea unul electric, nu că sunt puturos să dau la picior, dar am văzut eu niște modele care... Dar uite ce am găsit, crocs și pufoși. Eu îmi imaginez că crocs și aia pufoși, dacă îi porți undeva unde e foarte cald, vor deveni niște crocs non-pufoși, ci niște crocs puturoși. Mai vezi? Eu doar la asta mă gândesc că vă blăniți asta portată la căldură. Astăzi cred că sunt cam brutal pe niște detalii. Ia uite cum e trenul. A trecut. Da, foarte mișto sunt. Oare nu pot să le fac o probă? E super mișto de plajă. Uite, și au și lumină, vezi? E la Miami Beach pe ăsta. Dacă nu ne-ați văzut cum ne dăm pe skateboard, apropo de asta, vă lăsăm un link în descriere să ne vedeți în Thailanda, când am fost la festivalul cu mici și bere, să ne vedeți acolo pe skateboard cum am făcut prăpăd. Linkul o să-l vedeți în descrierea acestui videoclip. Eu sper să vă distrați cel puțin la fel de mult cum ne-am distrat și noi. E un colț de istorie aici, se pare. Chiar în București n-am remarcat să avem asemenea magazine unde să cumperi muzică în asta veche. Cred că aici e ceva artist, cine știe, local, internațional. Mai avem în București doar magazinul Muzica și cam atât. Dar așa să găsești numai muzică de specialitate veche, nu? Adică e mișto, e rupt din context aici. Da. Foarte fain. Și nu știu dacă remarcat în zare este un turn care parcă, vezi, uite, asta este definiția Japoniei. Acum am surprins-o aici la cadru. Super futuristic în față, deci inovativ, tot ceea ce ține de SF, etc. Și aici o piesă de istorie, tradiționalismul, care să zicem așa, se manifestă în viața lor de zi cu zi. Este un contrast permanent aici, dar asta de fapt este și ceea ce
formează viața asta frumoasă a Japoniei și oamenii de aici chiar ne-au plăcut foarte mult. Vezi, mi-a apucat-o și pe dans. Haide să mâncăm. Ce să mai, hai să lăsăm atâta conștientizare, să băgăm la ghiozdane. Eu îl țin așa în față. Nu prea îmi place când sunt zone aglomerate, îmi țin ghiozdanul așa să-l protejez. Avem pe aici chestii. Am ajuns aici unde ne-am propus inițial să fim. Ne-am pus așa ca la pedepsiți aici la geam, la fața la perete. Că nu prea e loc în general pe la amplasamentele astea micuțe. Și stați să vedeți ce nebunie am comandat. Îmi place zbârnelul ăsta de la în cap, se vede că am dormit așa până pe cât. Și că sunt aici. Pare că ești odihniți. Prea am dormit sincer azi noapte. Nu? Da, m-am cam perperit așa. Păi ne-am culcat târziu, ne-am culcat super târziu. Foarte târziu ne-am culcat. Am meditat la vloguri, chestii. Și dacă mergeam în club, cred că veneam mai devreme. Da, am meditat la vloguri, le-am pus până am urcat, până hau, până mau. Unii dintre noi le-am urcat. Nu ne plângem sau ceva, eu am mai lucrat până târziu și asta e. Deci suntem un pic cam buhăiți astăzi, dar ne bucurăm la intensitate maximă de ceea ce înseamnă ultima noastră zi în Tokyo. S-a pus și un cumăt pe aici, suntem spate în spate, să vedem care mănâncă cel mai bine. Arată foarte bine ce am comandat aici. Foarte, foarte bine. Are și o frunză de urzică în mijloc. Face Iasmin și aici filmează, că pune să urmăriți, vă rog, și pe TikTok și pe Instagram, peste tot. Pe Instagram. Iasmin este încă îndrăgostită de Instagram. Eu am ieșit cumva așa pe acolo postez. Și ia uitați-vă ce bine arată totul. Și a fost foarte ieftin, ideea încă suntem uimiți cât de ieftin a fost și cu ceai refillable. Dar așa faci și tu mereu, numai din astea îmi faci de fiecare dată. Găsești cele mai bune locuri. Ca să mănânci tu mult. Ca să mănânc eu mult, dar să mă păstrez în formă. Să sperăm. Ești gata să intri pe un CPR? Nu, sunt în concediu. Nu? Ești în concediu, nu? Păi ești medic oricând, nu mai contează. Stai să fim pe față. Totuși, să termin poza. Dom'le, nu vă nega. Mai ușor cu necatul să terminăm și ne poze și după aia venim să vă salvăm. Glumim, vă dați seama, sărim oricând. Îmi pare că e în regulă, să știi. Cred că a luat-o de la wasabi. Așa o să fac și eu probabil, că sunt, nu știu dacă v-am mai spus până acum, sunt atât de mare fan wasabi încât iau cantități uriașe până la lacrimi. Deci așa un guilty pleasure în general. Da, arată foarte, foarte bine. Întrebarea e cât e wasabi în plus, în afară de ăla de acolo. Vedeți? Asta e tot? Da. Luăm, mai cerem extra, nu-i problem. Hai, poftă bună, revenim cu Fitbit. Stai că am uitat să zic, deci cât a fost? 1250, deci 1250 de yeni. Asta în lei înseamnă vreo 40 de lei, cred. Vreo 40 de lei, două boluri din astea imense de sashimi-uri, de somoane și alte chestii. Imense. Sunt imense, uitați-vă așa cumpărat cu mâna. Noi am văzut în poze că nu sunt atât de mari. Și faza este că au și orez de desubt, deci nu sunt pline numai cu pește, de desubt e un pat de orez. E un pokeball, dar doar cu sashimi. Exact, e un pokeball sashiminos. Suntem pe la jumătatea dișului, deja am făcut schimb. Somonul mi-a plăcut tare mult, cum ți se pare? E bun. E bun, dar n-am vrut să te influențez, dar chiar e bun. Aici peștele, în schimb, e pe aici pe acolo mai ațos, dar e pe principiu what you pay is what you get. Acum nu putea să fie chiar top of the quality. Ideea este că, apropo de ce vorbeam în alte vloguri, de ce trăiesc japonezii așa de mult, cam asta mănâncă. Orez, pește crud, icre, chestii de genul acesta. Cred eu că asta e o treabă bună, care aduce ceva plus sănătății corporale și mentale. Și ascute bețele. Și le ascute? Oh, și le freca așa, nu știu. Da? Și le pregătește de luptă, probabil. Da, deci e bun, merită. Vorbeam cu Iasmin când am venit noi în excursia asta, când am început aventura un an cu un ghiozdan. La micul dejun mâncam mai chestii western. Ei, uitați-vă ce mâncăm acum la micul dejun. Pește crud, icre, wasabi, orez, bem ceai. Nu știu, o văz, o omletă, o ochiuri clătite. Și cam mai era. Deci vezi ce înseamnă puterea de a te adapta la mediul în care existi? Foarte, foarte interesant. Asta e micul nostru dejun. Voi ați mânca așa ceva la micul dejun sau la fel sunteți mai pe tradițional, o omletă, un nou ochi, chestii, brânzeturi sau alte zăpăceri? Salam. Deci uitați-vă cât de crud e peștele ăsta. E mai crud de atât de foarte. Da, aproape că se mișcă.
Și am și nasul îmborcanat că am mâncat și porția aia mie de wasabi și acum am ajuns la mea și mă gândesc să cer și o extra porție. Încurge un pic nasul, dar e bun. Victorie! Ia uitați ce casolețică de wasabi aici. Vrea Iasmine s-a mâncat. Aici nu mai există wasabi, am luat tot wasabi-ul de pe masă. E foarte bun. E pastă super. S-a aglomerat un pic, da? Am înțeles. Mie îmi place să mănânc încet, tu mănânci haplea rapid. Da, tu filmezi încet. Ok. Cam asta este tot ceea ce a rămas. O urmă de wasabi, cam asta este tot. Și cam așa. Super bun a fost. Astăzi, fiind ziua cu piețele, am ajuns și la Nakamise Shopping Street, o altă stradă. Și ne place tare mult turnul ăsta, așa, am ajuns din ce în ce mai aproape de el, mergem de vreo oră și ceva și tot n-am ajuns la el, adică este o iluzie optică, suntem aproape, dar nu ne apropiem. Este ultima noastră zi, după cum spuneam, în minunata Japonia, de aici, din orașul Tokyo, și parcă ne cuprinde deja o nostalgie, ne-am și gândit să facem niște videoclipuri așa post plecarea dintr-o țară, încă nu ne-am gândit exact cum o să le facem, dar în orice caz, parcă o bucățică din suflet îți rămâne prin locurile prin care mergi și mai ales după o lună, poate, sau mai repede, o săptămână, 2-3, apare și regretul acela, adică cam asta am simțit când am plecat din Malaysia, cam asta am simțit când am plecat din Thailanda, din Vietnam așa și așa, pentru că a fost foarte cum să zic, împovărător traiul alături de vietnamezi, mă refer aici la tot zgomotul, frametul și toată nebunia de era acolo, însă amintirile au fost unele superbe și chiar ne gândeam că ne-am dorit să revenim la un moment dat. Din Bali parcă n-am avut feeling-ul ăsta, din Bali nu prea l-am avut, că am stat un pic cam mult în zona, aproape de cele 2 luni și fiind o insulă un pic overrated, nu prea, adică ne-a cam ieșit pe nas, ca să zic mai simplu, a fost suficient. Da, și... Da, păi sunt din ăștia de lemn, v-am zis, este fabulos. Da, dar erau din aia de lemn masiv, v-am zis, dacă venea frigul aici, preia 2 zile pe focul ei. Strada e foarte mare și la fel plină de magazine și de tot felul de chestii care sunt pe aici. Vedem acest port tradițional, kimonoul japonez, nu mă așteptam să fie de prezent. Și după ce vezi kimonou, vezi fete de genul ăsta cu vopsite în cap, cu tot felul, mă rog, vopsite, că în cap. Da. Vopsite, super futuriste, înținute. Ați văzut și în vlogurile anterioare ce magazine de design am găsit și de designeri japonezi. Contradicțiile sunt și contrastele sunt foarte mari și în egală măsură zic eu că asta definește frumoasa Japonia. Ne vom dori să revenim cu siguranță în această țară, să stăm și mai pendelete decât am făcut-o acum, deși am avut la îndemână 20 de zile pentru a vizita Japonia, parcă n-a fost suficient și parcă ar mai fi fost lucruri de făcut, mai ales în mediul rural, să mergem mai mult în zonele adiacente orașelor principale. Și da, îmi fac discursul acum oarecum așa de, ce să zicem, de arrivederci, care va urma mâine. Suntem nostalgici. Pe aici mai mult vedem haine, miroase a dulciuri, parcă ai un feeling de Disneyland, așa. Parcă simți că plutește vata de zahăr prin aer. Față de cealaltă stradă, ce pot să remarc este că... linguriță de cristale. Da, de pietricele de tot felul. Exact, da, deci la ei magazinele acestea cu cristale sunt foarte prezente, dar ce pot să remarc este faptul că magazinele sunt parcă mai curățele, să zicem așa, mai puțin chinezării față de ceea ce am văzut pe cealaltă stradă de shopping. Uite-le și pe fetele astea așa, cum le place lor așa să iasă în weekend la plimbărică. Da, adorabil, adorabil. Da, piața aceasta este mai mult pentru zona tradițională. Găsim aici, parcă mi amintește puțin de Osaka, sau de Osaka, cum pronunță ei.
900, iată niște papuci din aceștia tradiționali din lemn. Adică 30 de lei. Merită. Deci să-i luăm aia, zic că cine știe ce friguri ne așteaptă. Deci cu ce ne ajută? Le pune pe foc, mă, Iasmin. Foarte frumos sunt. Se muncește, iată, chiar și în weekend. Și noi ne pregătim pe aici să ne facem ultimele cumpărături. Încă suntem în căutare de haine groase. Să vedem ce mai găsim pe aici. Sperăm că ceva să ține de frig. Audă câtă lume așteaptă aici la restaurant. Un restaurant dorit, se pare. Dar este practică foarte civilizat lista. E frumos la restaurant. Acolo oamenii se trec pe listă, cum se vede. Te treci pe listă, aștepți să-ți vină rândul, frumos, ascultător, fără înghesuială și toată lumea e fericită. O zi frumoasă, călduroasă pe aici, prin Tokyo. Ia uite prima femeie azi, bine, mi-ai văzut femeie care trage rickshaw? Nu, dar chiar mă gândeam mai devreme. Da, ia uite. Vezi că și trage... Și bine părul, nu? Da, era pe treabă. Bine, nu prea fugea, nu băga viteză, dar... Și că era un tip. Da. Eram convins că o să remarci treaba asta. Că era încărarea unui băiat. Păi ce vrea, omul și-a plătit serviciu acolo să fie cărat? Avea fantezie să fie cărat de fată. Uite, altă magazin de muzică. Muzică, v-am zis, muzică de șlagăre. Asta e. Foarte frumos, că ei și idolatrizează și monetizează până la urma urmei artiștii care poate nu mai sunt atât de în vogă, ceea ce la noi din păcate nu prea se mai întâmplă. Odată ce ți-a trecut vremea, ai fost scos de pe sticlă, te-a uitat ce audiența, nu mai concerte, la revedere. Și de aici începe drama artistului român. Un alt subiect pe care poate îl vom dezbate la un moment dat. Intrarea aceasta este foarte frumoasă, chiar una memorabilă, aș putea spune. Ce perspectivă frumoasă aici la acest templu, chiar foarte, foarte frumos arată. Aici se aprind bețele și se face această mișcare de mână pentru a inhala fumul, practic. Ce simpatice sunt și bananele astea. Uite, pentru pasionații de ninja, aici au și stele din alea de... Wow, ce tare că se vede tot orașul de aici. Noi acum am început să ne dăm seama, bine, nu se vede foarte bine cu telefonul ăsta al meu, cam cât de mare este acest oraș și cât de grandios se duce aici.